Bună, oameni buni! Uite, aici am niște caiși plantați din sămânță. I-am plantat mama mea anul trecut sau acum 2 ani. Sunt destul de măricei și astăzi o să-i plantez. O să-i replantez în alte locuri definitive. Today I will planting the onion.
Sasha! Hai că mergem după ciuperci. Eu am fost astăzi după ciuperci, dar n-am găsit. O să mai aștept câteva zile. Măcar am făcut o plimbare frumoasă. Și la Sasha îi place tare mult. Nu uitați la ea. Sasha! Ți-a plăcut plimbarea? Nu am găsit ciuperci, dar te plimbi tu. Tu vezi? Se joacă cu mine. Te joci cu mine, așa? Mai văd dată că vreau să surprind asta. Ok. Ziceam să încerc să-i... Păi am așteptat un pic, ce crezi că... Ce? Am așteptat un pic. Efectiv, nu mi-l dă. Hai, mă. Uite, Uite, încearcă să-l iei, pisica. încearcă să-l iei. Deci bani aici, mă, cred că mama o vie, mama. Dacă da să muncă cu ei. Dar de unde? Mele, mâncare, puși, dimineață. Numai tu să bag 2